Salutare tuturor! Astăzi am să fac un unboxing la o sursă din gama MSI, mai exact la modelul EMAG A650 GL. Sursa are o putere de 650 de W, fiind o sursă dedicată atât pentru sisteme Office, cât și mai ales pentru sisteme de jocuri. Pe ambalajul exterior ne prezintă modelul EMAG A650 GL, puterea de 650 de W. Eficiența sursei are o certificare 80 Plus Gold. Asta înseamnă că avem o eficiență de 90%, o eficiență foarte bună. Apoi ne mai spune că avem cabluri plate. Acest lucru ne ajută pentru un airflow cât mai bun în carcasă. Apoi pe o altă laterală avem și un serial number. Pe o altă laterală ne prezintă certificările sursei, iar pe o altă laterală avem menționate dimensiunile de la cabluri și conținutul pachetului. Ne spune că avem o certificare 80 Plus Gold pentru o eficiență cât mai bună. Având această certificare 80 Plus Gold, înseamnă că performanța sistemului este îmbunătățită, de asemenea și consumul de curent electric. Practic, cu cât eficiența sursei este mai mare, cu atât consumul de curent electric este mai mic. Automat avem și facturi mai mici la curent. Apoi ne menționează că este full modulară, cablurile sunt plate, înseamnă că avem un airflow cât mai bun în carcasă, automat și temperaturi mai mici pentru componente. Apoi ne specifică lungimea de la cabluri. Cablul ATX 20 plus 4 pini are o lungime de 600 de mm. Cablul EPS 8 pini 4 plus 4 ce alimentează suplimentar procesorul are o lungime de 750 de mm. Practic sunt cabluri foarte lungi. Se poate face și un management foarte bun al cablurilor în carcasă. Apoi ne mai menționează lungimea cablurilor PCI Express, ce alimentează placa video. Cablurile au o lungime de 600 de mm. Apoi avem dimensiunea de la cablurile SATA, ce alimentează hard disk-ul sau SSD-urile. Cablu cu o lungime de 500 de mm. De asemenea avem și un cablu Molex sau pentru floppy disk, cablu cu o lungime de 500 de mm. Apoi ne mai menționează tipul de conectori de la cabluri. Avem un cablu ATX 20 plus 4 pini, două cabluri EPS 4 plus 4 pini pentru alimentarea procesorului, apoi mai avem 4 cabluri PCI Express pentru alimentarea plăcii video sau altor componente ce folosesc acest tip de conector. Apoi avem 6 conectori SATA și 3 conectori Molex și un conector pentru floppy disk, deși nu știu cine mai folosește în ziua de astăzi un floppy disk. Și să vedem cum se prezintă sursa. Aici avem cablurile de conectare. Avem un cablu de alimentare. Aici avem un cablu PCI Express pentru alimentarea plăcii video. Cabluri plate, conectori 6 plus 2, 2 conectori pe cablu, iar celălalt capăt intră în sursă. Aici avem încă un conector PCI Express pentru alimentarea plăcii video, tot așa cu 2 conectori. Aici avem un cablu pentru alimentarea suplimentară a procesorului, cablu EPS 4 plus 4 pini. Aici avem un cablu ce are conectorie SATA pentru alimentarea SSD-ului sau hard disk-ului. Aici la fel avem încă un cablu ce are conectorie SATA. Aici avem un cablu de alimentare ce are conectori Molex și un conector pentru floppy disk. Aici avem încă un conector pentru alimentarea procesorului, tot așa 4 plus 4 pini. Și aici avem ultimul cablu, cel care alimentează placa de bază, cablu de 20 plus 4 pini. Și cam așa se prezintă sursa. Sursa are dimensiuni foarte mici, mai exact are dimensiunile unei surse de, să zic, 450 de W, are o lungime de 140 de mm, o lățime de 150 de mm și o înălțime de doar 86 de mm. Aici avem butonul de pornit-oprit. Ca și greutate are aproximativ 1,7 kg. Pe o laterală ne prezintă modelul sursei. Ventilatorul are o dimensiune de 120 de mm. Este un ventilator foarte silențios în timpul funcționării. Pe o altă laterală avem conectorii sursei. Sursa fiind full modulară, asta înseamnă că putem să folosim doar cablurile de care avem nevoie.
Aici avem conectorii pentru placa de bază, 20 plus 4 pin, conectorii pentru placa video și procesor, iar aici avem conectorii eSATA sau Molex pentru hard disk sau SSD sau orice alt dispozitiv ce are nevoie de un conector Molex, să zic un ventilator. Sursa are protecție la nivel industrial, mai exact are încorporat în ea cele mai importante protecții, supratensiune, subtensiune, supracurent. Aici ne prezintă curentul oferit pe fiecare linie, pe linia de 5V, linia de 12V până la 54 de amperi sau 648 de W. Sursa are o garanție de 84 de luni sau 7 ani. Practic, cu cât perioada de garanție este mai mare, cu atât calitatea componentelor din acel produs este mai bună. Practic, este un produs fiabil. Pentru mai multe detalii despre sursă sau dacă vreți să știți de unde am cumpărat-o, vedeți linkurile din descrierea acestui video. O să-i facem și un mic test să vedem cum funcționează. Și cam așa funcționează. Foarte silențioasă. Să-i mai facem încă un test. Cu această sursă puteți alimenta fără probleme plăci video cum ar fi RTX 4070 sau chiar mai noi RTX 5050, 5060, chiar și anumite plăci din versiunea RTX 5070. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!